Bună, prieteni, și bine ați venit la Aveam chef să vorbesc despre trendurile de iarna asta, doar că mi se părea cam plictisitor doar să le trec în revistă, așa că m-am gândit să fac un Smash or Pass cu gazda voastră, Mara. Pentru cei care nu sunt familiari cu conceptul de Smash or Pass, este un fel de a spune că cineva este atractiv sau nu este atractiv, doar că eu iau acest concept și o să-l pun pe adevărata mea iubire, și anume hainele. Și evident, fiind o decizie subiectivă, doar pentru că eu dau smash or pass la anumite trenduri iarna asta, nu înseamnă că vă spun vouă să nu le purtați. Fiecare poate să poarte ce vrea. Chiar aș fi foarte curioasă să aflu ce părere aveți voi despre trendurile astea, așa că aștept să-mi scrieți în comentarii dacă și voi ați da smash or pass la trendurile pe care o să le enumăr. Primul trend de pe listă este un obiect vestimentar care a apărut de nicăieri pe paginile mele de TikTok și de Instagram și care nu mai vrea să plece și, spre deosebire de aproape toate celelalte trenduri, nu este o categorie, este un obiect anume. Vă dau 2 secunde să ghiciți care este. Fularul de la Acne Studios. Trendul general este de a purta fulare foarte mari și foarte chunky, un trend pe care eu personal îl ador pentru că fularele foarte mari și foarte chunky sunt pur și simplu o extra pătură pe care pot să o car după mine oriunde am eu chef, ceea ce este absolut minunat. Dar ce mă deranjează puțin este faptul că acest fular de 220 de euro a devenit trendy, adică toate videourile astea pe care le văd oarecum subliniază faptul că ca să arăți cool iarna asta ar trebui să-ți iei acest fular de 200 și ceva de euro. Oricât de mult mi-ar plăcea fularul în sine, pentru că are niște culori foarte drăguțe și îmi place mult designul, simt că, practic, una din 3 sau 4 tipe pe care le urmăresc și una din 5 pe care nu le urmăresc îl poartă. Deja a devenit prea mult, e peste tot, vreau să văd altceva. Și probabil dacă aș avea 220 de euro de dat pe un fular, nu mi l-aș lua pe ăsta pentru că nu aș vrea să contribui la ideea asta că toată lumea trebuie să poarte aceeași chestie ca să arate cool. Așa că dau smash la conceptul de fular super mare, super chunky, dar pass la acest fular în mod specific. Al doilea trend sunt UGG-urile scurte, UGG-urile mici. Nu știu exact care este termenul corect pentru a mă referi la aceste UGG-uri. Am vaga impresie că o să-mi iau puțin hate pentru chestia asta, dar eu nu am fost niciodată o mare fan a UGG-urilor și nu am fost niciodată o mare fan a UGG-urilor, vreau să spun că mi-au displăcut enorm din prima și haideți să explic. Înțeleg beneficiile UGG-urilor, înțeleg că sunt foarte ușor de încălțat, înțeleg că țin picioarele calde și înțeleg că sunt foarte confortabile și apreciez toate lucrurile astea enorm, doar că nu asta vreau eu de la încălțăminte, eu caut înălțime, eu port foarte multe chestii cu platformă și caut încălțăminte care să fie strânsă pe picior, pentru că foarte mulți din pantalonii mei sunt evazați și pur și simplu nu înțeleg cum ar funcționa UGG-urile cu pantaloni evazați. Acestea fiind spuse, am văzut niște outfituri absolut superbe cu UGG-uri pe Pinterest, doar că toate outfiturile astea sunt purtate de persoane foarte înalte și cu picioare foarte lungi și cum eu nu mă încadrez în categoria asta, pentru mine UGG-urile sunt un mare pass. La numărul 3 intrăm într-o categorie mai mare care o să se împartă în mai multe subcategorii și anume gecile și jachetele. O primă categorie de geci care a devenit super trendy recent sunt gecile acelea foarte, foarte, foarte lungi. Alea care arată aproape ca un sac de dormici și care cred că mai întâi au devenit foarte populare în Coreea de Sud, sau cel puțin eu acolo le văzusem înainte. Oricum, acum au ajuns și la noi. Sunt foarte confortabile, sunt foarte călduroase și par să aibă extraordinar de multe beneficii. Eu când mă imaginez purtându-le mă văd ca o sărmăluță în ele sau mă gândesc la un personaj din desene animate care a fost rulat într-un covor și se mișcă așa și la înălțimea mea chiar simt că aș târî multe dintre ele pe jos. Am o prietenă mai înaltă care are o geacă de genul ăsta și ei stă absolut superb și mi-a zis că e ca și cum ar sta tot timpul într-o păturică, ceea ce mi se pare excepțional, dar eu mereu când ies undeva, oricât de mult mi-aș dori să fiu 100% confortabilă, vreau totuși să mi se vadă și outfitul și mi se pare că o geacă de genul ăsta te acoperă complet și nu se mai înțelege nimic din outfitul tău, dacă mai există și alte straturi pe dedesubt, așa că pentru mine personal o geacă de genul ăsta este pass. Tot la capitolul geci, hai acum să vorbim despre gecile matlasate, dar o anumită categorie de geci matlasate, alea care arată ca și cum ar fi fost făcute dintr-o pătură. O să inserez aici niște poze ca să înțelegeți la ce mă refer, dar aici am stat ceva să mă gândesc, pentru că mi se pare că arată foarte drăguț. Și dacă aș vedea una dintr-un material sau cu un model pe stilul meu, probabil că mi-aș cumpăra-o, dar gândindu-mă puțin mai mult mi-am dat seama că nu aș prea purta-o. E genul ăla de obiect pe care mi l-aș lua pentru că arată bine acolo, la depărtare, dar către care nu aș întinde niciodată mâna pentru că nu e chiar genul meu ca stil. S-ar putea să spun asta doar pentru că nu am văzut până acum una care, ca formă și dimensiuni, mi se pare că mi s-ar potrivi, dar toate gecile matlasate de genul ăsta pe care le-am văzut până acum par un pic baggy, dar eram acum o săptămână în Jisc și am văzut o pătură super drăguță și m-am gândit la gecile astea pentru că arată ca și cum ar fi făcute dintr-o pătură și cred că dacă aș fi găsit o geacă care să fie din materialul din care era pătura aia de la Jisc,
aș fi cumpărat-o. Poate aș fi putut chiar să-l iau și să încerc eu să cos o geacă. Trecem și asta la pass. Ultimul subpunct la această categorie sunt paltoanele cu manșoane și guleri din blană, care au devenit super mega extra populare iarna asta și pe care le văd absolut peste tot. Mi se par toate absolut minunate. Nu văd cum ai putea da greș cu un palton de genul ăsta negru, care pare potrivit pentru absolut orice situație. Mi se pare că arată bine pe orice siluetă și că este foarte versatil. Și am în minte un outfit super simplu, cu o rochie neagră mulată, niște cizme peste genunchi și un palton din ăsta pe deasupra. Deci paltoanele astea sunt un absolut smash. Să trecem acum la vedeta acestei ierni și anume balaclavaua sau capișonul sau masca de schi sau ce alt nume mai are această creație. De mai puțin de o lună nu pot să scap de ea, o văd peste tot, cu urechi, fără urechi, croșetată, tricotată, îmi apare în fiecare colț al fiecarei rețele de socializare. Și chiar înțeleg obsesia, este un accesoriu unic, este foarte potrivit pentru iernile foarte friguroase în care ai nevoie de ceva care să-ți ține de cald în zona asta. Dar ca o persoană care poartă foarte mult machiaj, mie personal mi se par foarte inconvenabile. Nu pot decât să mă gândesc la măștile alea care vin până aici peste nas și îți acoperă tot mai puțin ochii și cum ar fi să port una din asta la minus 5 grade timp de jumătate de oră pe afară, apoi să intru în cărturești și să o scot și odată ce o scot cu ea și tot machiajul pe care l-am pe față. Pentru că am vaga impresie că fix așa ar fi. Și mi se pare că dacă nu ești îmbrăcat ca un model când porți o balaclava de genul ăsta, ai șansa fie să fii confundat cu un hoț, fie cu un hot dog. E genul ăla de accesoriu pe care mi se pare că foarte puține persoane chiar pot să-l poarte și să arate bine. Și eu personal nu simt că mă încadrez în categoria asta și aș vrea atât de mult să-mi stea bine o chestie de genul ăsta, pentru că am văzut unele absolut extraordinare cu urechi și cercei în urechi și cu cornițe și cu tot felul de chestii super drăguțe. Prefer să mă îndrept către un trend similar, dar care mi se pare că arată mai bine, și anume căciulile croșetate cu urechi. Am văzut foarte multe capișoane din astea care sunt răsucite și ajung numai căciuli, dar eu mi-aș lua direct o căciulă, adică mi se pare cea mai safe opțiune pentru mine. Oricum, din punct de vedere estetic dau smash la balaclavale, dar nu le-aș purta, dar dau 100% smash la căciulile cu urechi. Continuând cu accesoriile, acum sunt foarte la modă jambierele. Mereu am fost o mare fan a jambierelor, dar în tinerețea mea nefericită din punct de vedere stilistic, eu purtam foarte mulți pantaloni mulați cu modele foarte intense. Și cred că dacă i-aș fi combinat cu jambiere, ar fi ieșit un terci mai mare decât era deja. Așa că mereu am admirat jambierele de la distanță, până când recent am devenit o fană a fustelor și mi-am dat seama că acum pot să port jambiere și să nu arăt straniu. Mi se pare că jambierele sunt genul ăla de accesoriu care nu funcționează decât la un număr limitat de ținute, dar în același timp nu cred că ai nevoie de mai mult de 2 perechi de jambiere, una deschisă la culoare și una închisă la culoare, ca să poți să faci 100 de outfituri cu ele, deci așadar, din partea mea, jambierele au smash. Următorul trend pe care îl bifăm este practic același trend, doar că pentru o altă parte a corpului, și anume mănușile fără degete și manșoanele, care sunt efectiv jambiere pentru mâini. Dacă mă urmăriți pe Instagram, probabil ați văzut deja că dețin câteva perechi, deci știți probabil care o să fie concluzia, dar ca să și ofer un mic comentariu despre ele, mie mi se par extraordinar de folositoare, îți țin mâinile calde, dar te lasă totuși să-ți folosești telefonul. Pentru mine astea sunt fix accesoriul de care am nevoie. Îmi place foarte mult și că pot da o altă dimensiune unui outfit normal, mai ales dacă sunt colorate. Adică dacă ai un outfit monocrom care este super basic și apoi îți adaugi niște mânuși din astea fără degete foarte colorate și un fular colorat, instant arată mult mai fun totul. Și da, într-adevăr, dezavantajul este că îmi îngheață degetele când le port, dar avantajul este că pot purta inele cu ele. Deși nu știu de ce aș vrea să port inele la minus 5 grade, minus 6 grade când metalul îngheață și se simte foarte nașpa pe piele. Da. Anyway, manșoane, mânuși fără degete, smash. Mi-e frică să vorbesc despre veste pentru că simt că încă nu am o părere foarte bine conturată despre ele, adică am momente în care văd o vestă și mă gândesc chiar mi-aș cumpăra vesta asta și chiar cred că aș purta-o și că mi-ar sta bine. Și apoi mă gândesc că mai bine nu. Pe de o parte, da, sunt foarte ușor de pus pe deasupra și te încălzesc instant și îți oferă mobilitate la mâini și poți să faci chestia asta purtând-o. O chestie pe care nu poți să o faci cu toate gecile, dar de ce aș vrea să-mi fie încălzită doar partea asta a corpului și nu aș vrea să-mi fie încălzite și brațele? Și oare cât de bine arată vestele cu ploverele mele oversized, care sunt cam 80% din garderoba mea de iarnă? Un alt punct la veste, în special vestele puffer, care sunt vestele despre care vorbim, pentru că astea sunt cele mai trendy acum, este faptul că nu le-am văzut decât în ținute sporty și eu nu pot să spun că ținutele sporty sunt neapărat favoritele mele sau cele pe care le port cel mai des, așa că dacă mi-aș lua o vestă, cred că ar rămâne în cuier multă vreme. Există ceva între smash și pass?
mă mai gândesc, există un it's complicated, pentru că dacă ar exista, probabil că asta aș alege pentru veste. Ultimul trend despre care vreau să vorbesc, nu știu dacă are un nume specific, dar eu o să-l intitulez plovere deșirate. Sunt acele plovere care parcă au fost aruncate într-o cameră cu pisici timp de 30 de minute și lăsate acolo să se marineze, apoi scoase ca să fie gata de purtat. Arată fie neterminate, fie trecute prin experiențe dureroase și trebuie să mărturisesc că am și eu unul care arată destul de similar, care are găuri în partea superioară și e agățat în partea de jos. Eu personal am fost mereu o mare fan a stilului grunge și mi se pare că astea sunt din acea sferă. Din punctul meu de vedere ar putea deveni foarte ușor o piesă statement, doar că problema este că sunt foarte dificil de purtat, mai ales pentru persoanele ca mine. Și prin persoanele ca mine mă refer la persoanele care se agață de toate obiectele din casă. M-am agățat cu ploverele mele de mânere de uși, le-am agățat în lanțuri, în cercei, le-am agățat în pisicile din casă, le-am agățat în colțuri de masă și vorbesc de ploverele normale. Așa că vă puteți imagina cât de dificil mi-a fost să port un plover de genul ăsta, care este deja deșirat și care deci se agață mult mai ușor de absolut tot. Dar dacă reușiți să le păstrați intacte, cred că vor putea fi purtate și 10, 20, 30 de ani de acum încolo, pentru că pur și simplu au acel ceva pe care îl vreau de la o piesă vestimentară și cred că pot fi purtate în 100 de combinații, cu blugi, cu fuste, peste rochii, 2 plovere din astea suprapuse, un plover din ăsta pe sub un tricou larg. Posibilitățile mi se par nelimitate cu ele și de asta din partea mea au un super smash. Abia aștept trendurile care o să apară la primăvară.